Noi suntem aici în fața conacului boierului Andrei Iacob Pomer, care a fost construit în anul 1901-1912 și este amplasat în cel mai mare parc dendrologic din Republica Moldova și din Europa de Sud-Est. Boierul Andrei Iacob Pomer, fiind de origine franceză, a procurat de la un boier Hațman, care, jucând poker, a pierdut acest lot și boierul a cumpărat ca să construiască un conac în cinstea soției lui Alexandra Bogdan, fiică de Basarabeni. Am ilustrat aceasta prin un aviz că se cumpără teren, se vinde terenul acesta, se aruncă un ban. Din Rusia ajunge pe teritoriul Moldovei, asta ca să simbolizeze că ei au mers distanță foarte mare. Ei vineau din luna lui iunie până în luna lui august, aici se odihneau, aici petreceau timpul cu alți boieri din regiune, boierul care în Mândâc avea conacul, cel din Cernoleuca. El a construit acest conac, multe clădiri auxiliare, casă de locuit, grajd pentru cai, vilă pentru oaspeți. Avem în spate și mai târziu construit un sanatoriu profilactoriu care trata bolile reumatice ale aparatului locomotor. Conacul este ca un fel de primire, priomnii zal, cum s-ar spune. Boierul însuși trăie în casa asta. În data stângă e între Ponia și casa mare, unde a fost gustinița. Conacul a fost construit între anii 1901 și anul 1912. Și în anul 1912 boierul moare. Adică el nu a reușit să vadă tot ce s-a sădit, pentru că istoria parcului e încă mai bogată, pentru că boierul a chemat cel mai bun dendrolog din Ucraina, care a sădit și parcul Veselei Bucoveli, Ipolit Vladislav Chipadalcu. A adus din 29 de țări ale lumii 150 de specii de arbori și arbuști, liane, pomi exotici, aduși din Alpi, coniferele, din Germania, din Iran, din Teheran au fost aduse tufele de liliac. Tare frumos a fost, fetelor. Tare frumos băieților au fost aici în parcul ăsta. La Iaz acolo era la boieri pompă, căci e apă. La Bașcă, prima așa ea, apa era la dânsul. De la parc încă se mai ține și odaia, că boierul ținea și odaia. Odaia se numea acolo unde boierul ținea jitele, fermă de jitele. Acolo oamenii trăiau, dar oamenii erau veniți aici de care i-a duce boierul la lucru. Apoi boierii au avut două grajduri de cai. A fost un grajd de cai pentru cai de ieșire. Din trânsul din Gânașeala s-a făcut club. Până în ziua de azi el este. Noi am un numesc pingvin. Și unde s-a construit ospătăria la sanatorii Colosul, acolo a fost grajd care ieșeau cai la lucru, la astea. Spune că boierul, familia boierească erau foarte închiși, așa, țineau foarte multe secrete. Fiecare element pe care o să-l vedeți pe această clădire, dar și celelalte clădiri, fiecare simbol reprezintă ceva timpuri, adică fiecare element sugera o idee. Și însăși parcul nostru, adică are careva simboluri, careva enigme, care noi, tânăra generație, le-am cunoscut de la cei mai în vârstă, adică spune că 5 degete la o mână au fost sădiți 5 pini perpendicular în zona de nord. Boierul moare în anul 1912 și însăși conacul rămâne fiilor săi. Unuia din fiu au dat ordin ca conacul să fie demolat, însă localnicii satului nu au fost de acord și conacul rămâne și până astăzi așa captiv.